Scooby-Dooby-Doo! Noua revistă Scooby-Doo cu benzi desenate, cadouri, beton și super premii. Caută revista la toate chioșcurile de ziare. Scooby-Doo de la Erc Press. Intră în lumea magică a lui Hans Christian Andersen, povestitorul. Colecționează acum cartea și cele mai frumoase desene animate. Primul DVD conține Rățușca cea urâtă și Galoșii aducători de noroc. Acum la toate chioșcurile de ziare. De la Erc Press. Hercule Poirot. Intră în lumea plină de suspans a reginei povestirilor polițiste Agatha Christie. Nu rata seria completă pe DVD Hercule Poirot. Cumpără lună de lună și vei dezlega toate misterele unor crime perfecte. Hercule Poirot. Acum la toate chioșcurile de ziare din toată țara. De la Erc Press. Egiptul Antic. Colecționează revistele cu DVD și descoperă misterele unei mari civilizații. La toate chioșcurile de ziare. De la Erc Press. La editura Erc Press a apărut cea mai frumoasă revistă pentru copii între 3 și 6 ani, cu supliment educativ inclus. Vei învăța ghicitori, povești, cântece, poezii și multe ghidușii. Bim, spiridușul înțelept. Seinfeld, cel mai bun serial de comedie. Acum pentru prima dată în România pe DVD, numai cu Ziarul Adevărul. Nu rata colecția Seinfeld. De sâmbătă 29 ianuarie ai primul DVD împreună cu boxul colecției gratuit. Întâlnire la operă. O enciclopedie a fenomenului operă. Carte și DVD într-o prezentare de excepție. Acum la chioșcuri. De la Erc Press. Oferă-i copilului tău doza săptămânală de cultură generală cu DVD Enciclopedia Junior și descoperă pași spre cunoaștere. Acum la chioșcurile de ziare. De la Erc Press. Oferă-i copilului tău doza săptămânală de cultură generală cu DVD Enciclopedia Junior și descoperă pași spre cunoaștere. Acum la chioșcuri numărul 7. Oceanele. De la Erc Press. Heidi! O poveste de neuitat plină de tandrețe și bunătate. Colecționează revista și desenul animat lună de lună. Caută revista la toate chioșcurile de ziare. Heidi! De la Erc Press. Alarmă! Scufița roșie este urmărită de lupul cel rău. Pinocchio are nasul de 1 metru. Aladin a fugit cu lampa cea fermecată, iar cenușerața și-a pierdut pantoful. Unde ne aflăm? În universul poveștilor nemuritoare. Cele mai frumoase povești. O colecție de povești magice pe DVD. Acum în librării și la toate chioșcurile de ziare. De la Erc Press.